Ah, bine, ce faci, mă? De ce nu dai vizualizare pe tot ecranul, știi? Pe tot e, mă. E pe tot. O că la mie nu mi-e Ce mă ți-a, Daniel? Hai, Nel! Nel, hai mă, altul la rând. Gârle, hai mă, treci aici. Mă doar exact cum se doar pe tine dreapta. Doar pe tine dreapta. Am 4, pe tine cu 5 de aia fac. Dă-ți tu care poți să-i dai. Bă, sau ăsta, i-a dat, i-a dat. Mă duci ăla de așa pe cu totul. Păi și eu îi dau pe tot la rând. Cu două, ăia cu două mâini și eu cu una, bă. Haideți, bă, altul, mă. Bă, la Nel, mă, că Nel ia ce și-al pus la masă. Hai, Beni, gata, da. Uite ăsta cum vine în loc, ăsta îl dau. El nu stare să dea pe nimeni, că vine să te... Nici de mie. Hai, baionetă. Ce trage, șteru. Uite să chinuie. Când dai șteru. Nu se poate. Cum e scrie venele pe frunte? Hai, acolo, gata, da. Adiță. Din prima. Adiță în 2 secunde. Atât. Hai, altul, adiță, altul. Hai, mă, tu cu mine, la. Ce l-a umilit. Hai, mă, că ce adiță, da. Nu mă pus. Nu ne punem cu tine. Până am fost alții la rând aici. Mă, te rugai că bucăși atunci ai de la toate. Stai așa, vezi, stați așa. Stai. Hai. Nu se poate. Hai o altul la adiță. Mamă, ca să fie mai tare. Hai, mă. Altul. Hai la adiță. Dormeai și mi era așa. Ai mai dormit? La tine? Nu m-a luat. Băi, mai filmezi mult? €5.000.
Unde Dorine?